Era data de 15 iulie, anul 1978. Undeva în munții noștri, în pădure, la locul amenajat pentru tăiatul de lemne de lângă un sat mare de munte. Tudor Munteanu, un bărbat zdraven, mergea agale spre casa lui. Căldura era de nu puteai să stai în picioare, frigea soarele de crăpau pietrele. Cămașa de pe el era leoarcă de transpirație, lipită de spate. Muncise în pădure, la locul amenajat pentru tăiatul de lemne de la prima oră a dimineții, doborâse brazii, curățase crăci, era frânt de oboseală. Mai avea vreo 200 de metri până la poarta casei, când a auzit un zgomot în tufișuri. Un foșnet iute, scurt, de parcă alerga cineva mâncând pământul. Tudor s-a oprit pe loc și a ciulit urechile. Liniște. Apoi, iar s-au auzit crengi rupte și o respirație grea, de om hăituit. Din tufișuri a sărit direct în drum o fată tânără, să fie avut vreo 25 de ani. Se vedea după pielea ei și părul negru tăciune că e țigancă. Avea o rochie înflorată, foarte aprinsă la culoare, dar ruptă în mai multe locuri. Pe față avea zgrieturi de la mărăcini și era desculță. Când l-a văzut pe Tudor, a încremenit. Ochii îi erau mari, cât cepele, de frică. Ajută-mă, nene! A strigat ea, abia mai având aer. Mă caută ăia. Ascunde-mă, te rog frumos, nu mă lăsa. Tudor s-a uitat repede în jur. În depărtare se auzeau voci de bărbați și lătrat de câini. Cineva chiar o căuta, și nu de bine. Cine ești tu, fată? A întrebat el. Zamfira sunt. Am fugit din șatră. Au vrut să mă mărite cu forța cu un moșneag, pe bani. N-am putut răbda. Am fugit azi noapte. Dacă mă prind, mă omoară. Ascunde-mă, te rog din suflet. Tudor se uita la ea. Fata tremura toată, își mușca buzele, era speriată de moarte. Hai, mergi, a zis el scurt. A dus-o repede în casă. Zamfira s-a băgat direct într-un colț, s-a lipit de perete, să nu se vadă de afară. Vocile se auzeau tot mai aproape. Tudor s-a uitat pe geam. Prin pădure veneau 3 țigani cu câini după ei. Căutau urmele. Peste 10 minute, au bătut cu pumnul în ușă. Tudor a ieșit pe prispă. În fața lui stătea un țigan tânăr, pe la vreo 30 de ani, oacheș, cu mustață neagră. Să trăiești, stăpâne. N-ai văzut vreo fată pe aici? O țigancă. A fugit prin partea asta. Tudor a dat din cap că nu. N-am văzut pe nimeni. Am lucrat la lemne toată ziua, abia acum am intrat pe poartă. Țiganul a făcut ochii mici, s-a uitat peste umărul lui Tudor, încercând să vadă ceva în casă. Dar era întuneric înăuntru, nu se vedea nimic. A stat așa, s-a gândit, apoi a dat din cap. Bine, dacă o vezi, să ne zici. Bulibașa Stănescu dă bani buni, recompensă. Și au plecat. Tudor a tras zăvorul la ușă și s-a întors în cameră. Zamfira stătea tot în colț și plângea încet. Mulțumesc, a șoptit ea. M-ai salvat. Nu știu cum să-ți mulțumesc, n-am nimic la mine. Tudor a ridicat din umeri alehamite. Lasă asta. Odihnește-te, mănâncă ceva. Vedem noi ce facem. Zamfira s-a ridicat, a venit lângă el, s-a uitat drept în ochii lui și i-a pus mâna pe piept. Eu știu cum să-ți mulțumesc, a zis ea încet. Și atunci a scos pe gură o vorbă de la lăsat pe Tudor Munteanu, om văduv de 46 de ani, fără grai. Dar ca să înțelegem ce i-a propus fata asta și de ce Tudor a rămas așa de mirat, trebuie să știm cine era el. Ce viață a dus și prin ce a trecut în cei 46 de ani ai lui. Tudor Munteanu s-a născut în anul 1932, aici, în satul ăsta de munte. Taică-su, Grigore, a fost grajdar la boieri și pe urmă la colectiv. Maică-sa, Ioana, a fost mulgătoare. Oameni simpli, de la țară, amărâți. Au fost 3 copii la părinți, Tudor, cel mai mare, sora lui Maria și fratele Nicolae. Au trăit într-o casă mică, un bordei la marginea satului. Aveau o grădină, niște găini și o vacă. Copilăria i-a fost liniștită, cât se putea pe atunci. Tudor îl ajuta pe taică-su la cai. La școală a mers, dar nu i-a plăcut cartea prea mult. Învăța așa și așa, nu era el premiant,
dar nici prostul satului nu era. Îi plăcea mai mult pădurea decât școala. Umbla toată ziua după ciuperci, după fragi. Știa fiecare cărare, fiecare copac. Visa să se facă pădurar. Războiul l-a prins când avea 9 ani. Taică-su a plecat pe front în prima lună, în august anul 1941. Și dus a fost. Nu s-a mai întors. A murit pe front, departe, în 1942. Mama a rămas singură cuc cu 3 copii. Au făcut foamea, vai de capul lor, au trăit cum au putut. Tudor, fiind cel mai mare, la 12 ani muncea deja la câmp, cot la cot cu oamenii mari, să aducă o pâine în casă. După ce s-a gătat războiul, au început să repare gospodăria. Tudor a terminat 7 clase și s-a dus să muncească la pădure, l-a tăiat lemne. De la 16 ani a pus osul la muncă grea. Dar Tudor era vânjos, puternic, făcea față. Dobora copaci, îi încărca în căruțe, îi ducea la depozit. Câștiga binișor pe vremea aia, își ajuta mama. În anul 1952 l-au luat în armată. A făcut 3 ani, departe, la Grăniceri. S-a întors acasă în 1955. S-a întors iar la pădure. A muncit, a strâns bani la ciorap și a ridicat o casă nouă pentru bătrâna lui, să nu mai stea în bordeiul ăla vechi. În anul 1957, când avea 25 de ani, a cunoscut o fată. Pe Elena. Elena avea 22 de ani și era învățătoare la școala din sat. O fată frumoasă, deșteaptă, dintr-o familie mai spălată. Tatăl ei era agronom, mama lucra la bibliotecă. Tudor s-a îndrăgostit de ea lulea, din prima clipă. El, tăietor de lemne, nu prea știa cu vorbele frumoase, era mai din topor așa, dar Elena a văzut că e om cinstit, muncitor și cu suflet bun. S-au luat în anul 1958. Nuntă simplă, fără mare tamtam. Tudor a făcut casă mare la marginea satului, din lemn bun, sănătos. S-au mutat singuri. Elena se ducea la școală la copii, Tudor la pădure. Trăiau bine, se înțelegeau. Elena gătea, ținea casa lună. Tudor aducea banii, aducea lemne, carne. Au vrut copii, dar n-a fost să fie. 3 ani s-au chinuit, apoi s-au dus la doctor. Doctorul le-a zis verde în față: Elena are o boală veche din copilărie, nu mai poate face copii. Nu se mai poate trata. Nu o să aveți copii niciodată. Asta i-a dărâmat. Elena a plâns luni de zile. Tudor o mângâia, îi zicea: lasă, femeie, că trăim noi doi și așa. Dar simțea că Elena se stinge. Muncea, dar nu mai râdea. Se uita la copiii altora la școală și îi se rupea inima. Tudor a încercat să-i mai ia gândul. A făcut o baie în curte, un saivan, coteți de găini, a pus livadă. Elena îl ajuta, dar parcă nu era acolo cu sufletul. Prin anii 70, Elena s-a închis în ea de tot. Abia mai scotea 2 vorbe. Tudor nu știa ce să mai facă. Muncea mai mult, îi lua cadouri. Degeaba. În anul 1973, Elena s-a îmbolnăvit rău. Întâi o tuse, apoi slăbiciune, până a zis doctorul: tuberculoză. Au ținut-o prin spitale, acasă, dar degeaba. Se topea pe picioare. A murit în februarie, anul 1975. Nici 40 de ani n-a apucat săracă. Tudor a îngropat-o în cimitirul satului, lângă părinți. A stat la groapă și n-a vărsat o lacrimă. Era de piatră pe dinăuntru. După ce a murit Elena, Tudor a rămas cuc. Casa mare, goală. Maică-sa murise și ea prin 68. Sora lui era măritată la oraș, fratele murise într-un accident de muncă în 72. Nu mai avea pe nimeni, nici prieteni prea mulți nu avea. Tăietorii de lemne nu sunt oameni de stat la taclale, muncesc și se duc acasă. Tudor se scula la ora 5 dimineața, se ducea în pădure, la locul amenajat pentru tăiatul de lemne, tăia copaci până seara. Venea acasă în liniște, încălzea mâncarea, mânca singur și se culca. Zi după zi, la fel. Mai bea câte o țuică în weekend. Seara, să poată dormi, să nu-i mai umble mintea, dar nu se îmbăta, se ținea tare. Știa că dacă o ia pe băutură, s-a terminat. Colegii de muncă îi mai ziceau să-l însoare.
Erau văduve prin sat, femei divorțate. Dar Tudor nu voia să audă. Îi era gândul tot la Elena, chiar dacă trecuseră 3 ani. Și cine să-l ia pe el? Văduv, de 46 de ani. Avea casă, dar era goală, fără bucurie. Trăia așa, de azi pe mâine. Până în ziua aia de 15 iulie, când a sărit din tufișul țiganca Zamfira. Acum, că știți cine e Tudor, ne întoarcem în casă, să vedem ce i-a zis fata. Stătea în fața lui, cu mâna pe pieptul lui. Se uita în ochii lui fără rușine, îi tremurau buzele, dar vorbea apăsat. Eu rămân cu tine, a zis Zamfira. O să trăiesc aici, o să-ți fac mâncare, curățenie, spăl haine, tot ce face o femeie la casa omului. Iar noaptea o să fiu a ta. O să te încălzesc, o să te iubesc. Ești singur, se vede pe tine că ești singur de mult. Lasă-mă să rămân. Îți plătesc eu, cu vârf și îndesat. Tudor a rămas ca la dentist. I-a început inima să bată tare și s-a făcut roșu la față. Se uita la Zamfira și nu-i venea să creadă. Ce zicea fata asta? Că o să fie a lui noaptea? A făcut un pas înapoi și a dat din cap. Tu ești nebună, fată? Ți-am ajutat, te-am ascuns. Atât. Nu-mi trebuie mie vorbe din astea și prostii. Zamfira nu s-a dat bătută, a venit mai aproape. Nu sunt nebună. Știu ce zic. N-am nimic pe lume. Șatra mă omoară dacă mă găsește. N-am unde să mă duc. Tu ești om bun, m-ai salvat. Vreau să fiu cu tine. Pe bune zic. Tudor s-a întors cu spatele, s-a dus la geam. Se uita afară, dar nu vedea nimic. Îi vâjeia capul. Zamfira, tânără, frumoasă foc, se oferea lui. Lui, un văduv de aproape 50 de ani. De ce? De frică? De mulțumire? Că doar nu de dragoste, nici nu-l cunoștea. Zamfira, a zis el rar, fără să se întoarcă. Tu ești tânără, frumoasă. Găsești tu un bărbat de seama ta, unul normal. Eu sunt bătrân, sunt văduv. Mi-a murit nevasta acum 3 ani. Nu-s eu de din asta. Zamfira a venit în spatele lui și i-a pus mâinile pe umeri. Tudor a tresărit când l-a atins. Nu ești bătrân, a șoptit ea. Ești puternic, ești bun. Nu sunt mulți ca tine. Ai mei, țiganii? Mi-e frică de ei. Bulibașa Stănescu e bătrân și rău. Ceilalți la fel. Tu m-ai scăpat. Vreau să fiu cu tine. Tudor s-a întors și s-a uitat în ochii ei. Erau negri, adânci și plini de lacrimi. Bine, a zis el cu vocea răgușită. Rămâi. Până se potolesc ăia din șatră. Dar cu ce ai zis tu? Cu femeia mea, hai să nu ne grăbim. Zamfira a dat din cap și a zâmbit un pic. Bine. Mulțumesc. Primele zile, Zamfira a stat în casă, cu minte ca un șoarece. Tudor pleca dimineața la muncă. Ea rămânea, făcea lună în casă, îi spăla hainele, făcea mâncare. Seara, când venea Tudor rupt de oase, găsea masa pusă. Ciorbă caldă, mămăligă, tocană. Tudor mânca și se mira. De mult nu mai mâncase așa bine. Elena gătea bine, dar altfel. Zamfira gătea țigănește, mai piperat, cu mirodenii, avea alt gust. După masă, ea strângea tot, spăla vasele. Tudor stătea la geam, fuma o pipă și se uita la ea. Se mișca ușor, parcă plutea. Fustele alea largi se învârteau după ea. Părul îi strălucea la lumina lămpii. Tudor se trezea că se uită la ea cu drag. De mult nu se mai uitase așa la o femeie. Serile, după ce terminau treaba prin ogradă, stăteau amândoi pe prispă, la aer curat. Tudor își aprindea pipa lui veche, iar Zamfira își răsucea câte o țigară din tutun, așa cum se obișnuia la ea în șatră. Nu prea vorbeau mult la început, le era rușine unul de altul. Dar încet, Zamfira a prins curaj și a început să-i povestească despre viața ei, despre neamul ei, despre tatăl său, Lazar, care murise cu 1 an în urmă. Tata a fost om bun, zicea ea, uitându-se lung la fumul de țigară care se ridica spre streașină. Se pricepea la cai ca nimeni altul, știa să-i descânte. El m-a învățat să citesc și să socotesc, deși la noi, la țigani, nu prea se ține fetele la carte, zic că n-au nevoie.
Dar tata zicea mereu: Zamfira, lumea se schimbă. Trebuie să ai capul luminat ca să trăiești printre străini. Tudor dădea din cap a aprobare și trăgea din pipă. Bine ți-a zis bătrânul. Cartea e bună, te scoate din necaz. Zamfira povestea și de mama ei, care murise când fata avea 16 ani. Fusese o femeie frumoasă foc, cânta și dansa de plângeau și pietrele de mila ei. A murit repede, în 2 săptămâni s-a dus, a luat o boală rea, spunea Zamfira cu voce stinsă și ochii înlăcrimați. O iubeam tare mult. Ea mă apăra de tata când se mai supăra el și ridica vocea. Tudor asculta și, la rândul lui, îi spunea despre viața lui, despre Elena, prima lui nevastă, despre munca grea la pădure. Zamfira asculta cu ochii mari, atenți la fiecare vorbă. Și Elena, cum era? Întreba ea cu glas moale. Tudor se gândea un pic înainte să răspundă, căutându-și cuvintele. Era liniștită, bâlândă ca o pâine caldă. Îi plăceau cărțile, nu-i plăcea gălăgia. Iubea liniștea mai mult decât orice. A fost fericită cu tine? Tudor a oftat greu, de parcă avea o piatră pe piept. Nu știu, fată. Cred că nu. Voia copii și n-a putut să facă. Asta a terminat-o, i-a mâncat sufletul. S-a uscat pe picioare de supărare. Zamfira s-a întins peste masă și i-a pus mâna pe umăr, strângându-le ușor. Tu ai fost bărbat bun pentru ea. Nu te învinovăți degeaba. Așa a fost soarta. Lui Tudor i-a căzut bine vorba asta. De mult nu-l mai mângâiase cineva cu o vorbă bună. Elena, în ultimii ani, mai mult tăcea, se închisese în ea. Iar Zamfira vorbea cu el, îl întreba, îi păsa de ce are el pe suflet. Noaptea dormeau separat, ca 2 străini. Tudor își făcuse pat pe cuptor, la căldură, iar Zamfira dormea în patul din cameră. Tudor stătea întins pe spate, cu ochii deschiși în întuneric, se uita în tavan și îi asculta respirația liniștită. Se gândea la ce-i zisese ea în prima zi. O să fiu a ta. Oare vorbise serios sau doar așa, de frică, să scape de Belea? Îi era teamă să se apropie de ea. Îi era frică să nu o sperie sau să nu accepte doar pentru că se simțea datoare că a scăpat-o, el nu voia așa ceva. Voia ca ea să vrea, nu să plătească o datorie. Așa a trecut o săptămână. În a 8-a seară, stăteau iar pe prispă. Zamfira a început să cânte dintâră odată. O melodie țigănească, tărăgănată și tristă. Avea o voce curată, un pic răgușită, de ți se făcea pielea de găină. Tudor asculta, cu pipa în mână, și se uita la ea vrăjit. Zamfira cânta despre dragoste, despre drum lung, despre libertate și dor. Tudor nu știa limba lor, dar simțea despre ce e vorba. Era o jale frumoasă în cântecul ăla care te răscolea. După aia, s-a ridicat și a început să danseze. Încet la început, apoi tot mai repede, bătând din palme. Fustele se învârteau roată, mâinile se ridicau spre cer, trupul îi se îndoia ca o nuia în vânt. Era un dans de foc. Tudor se uita la ea ca la o minune. Nu mai văzuse niciodată o femeie așa. Sălbatică, frumoasă, liberă. Zamfira a dansat vreo 5 minute, apoi s-a oprit, gâfâind, și s-a uitat la Tudor cu ochii strălucind. A zâmbit. Ți-a plăcut? Tudor a dat din cap. Nici nu putea să vorbească, i se pusese un nod în gât de emoție. Zamfira a venit lângă el, s-a așezat și și-a pus capul pe umărul lui. Tudor, mi-e bine cu tine. E liniște aici. De mult n-am mai avut liniște în suflet. Tudor a cuprins-o pe după umeri cu brațul lui greu și muncit. Și mie mi-e bine cu tine, fată. Au stat așa mult timp, fără să zică nimic. Cerul se umpluse de stele, greierii cântau în iarbă ca nebunii. Era cald și bine. Apoi Zamfira a ridicat capul și s-a uitat adânc în ochii lui Tudor. Pot să te sărut? Tudor a încremenit. A dat din cap că da, abia mișcându-se. Zamfira s-a aplecat și l-a sărutat pe gură. Ușor, cu grijă, ca nu cumva să-l sperie. Buzele ei erau moi și calde. Tudor a răspuns, a strâns-o în brațe și a tras-o mai aproape. Sărutul s-a făcut mai adânc, mai pătimaș. S-au sărutat mult, acolo, pe prispă, sub lumina lunii. Apoi Zamfira s-a desprins, l-a luat de mână și a zis simplu.
Hai! L-a dus în casă. În noaptea aia, Tudor Munteanu s-a simțit viu pentru prima dată după 3 ani de zile de singurătate. Zamfira a fost bâlândă, dar și pătimașă. Îl mângâia, îl săruta, îi șoptea vorbe dulci pe limba ei. Tudor nu înțelegea cuvintele, dar simțea altceva. Simțea că ea este recunoscătoare, dar nu doar atât. Simțea că îl vrea, că se dăruiește cu totul. Dimineața s-au trezit în același pat. Zamfira dormea pe umărul lui, cu părul negru împrăștiat pe pernă. Tudor o mângâia pe păr și se gândea: Doamne, ce am făcut? Eu, om bătrân, m-am îndrăgostit de o țigancă. E nebunie curată. Dar era o nebunie dulce, de care nu voia să se vindece. Au trăit așa vreo lună. Tudor muncea în pădure, la locul amenajat pentru tăiatul de lemne. Zamfira ținea casa. Noaptea erau împreună. Se obișnuiseră unul cu altul. Nu-și spuneau cuvinte mari de iubire, că Tudor nu știa să le zică, dar se simțea că e ceva între ei. Ceva puternic, care îi lega. Dar la sfârșitul lunii august, s-a întâmplat necazul de care se temea Tudor cel mai tare. Acolo unde muncea el, în pădure, la locul amenajat pentru tăiatul de lemne, au venit țiganii. De data asta nu 3, ci vreo 10 inși. În fruntea lor era chiar Bulibașa Stănescu. Bulibașa era un munte de om, pe la vreo 60 de ani. Avea umeri lați, mustață căruntă și o privire grea, de om rău și obișnuit să poruncească. Pe degete avea inele de aur groase. Era îmbrăcat bine, cu sacou negru și cămașă albă, iar în picioare avea cizme lustruite, de parcă mergea la nuntă, nu în pădure. Oamenii lui erau tineri și vânjoși, se uitau urât în jur. Bulibașa s-a dus direct la brigadier, la Nea Grigore, și a întrebat tare, să audă toată lumea, acoperind zgomotul topoarelor: Unde e Munteanu? Nea Grigore a făcut semn cu capul spre Tudor. Tudor tocmai tăia un copac, stătea cu spatele. Când și-a auzit numele, s-a întors. L-a văzut pe Bulibașa și s-a făcut alb la față. Știa cine e. Bulibașa a venit la el, s-a oprit în față și s-a uitat de sus, că era mai înalt decât Tudor. Tu ești Munteanu? Tudor a dat din cap, strângând coada toporului în mână. Eu. La tine e logodnica mea. Zamfira. Dă-o încoace. Tudor a strâns din dinți. A scăpat fierăstrăul din cealaltă mână. Nu e nicio logodnică de-a ta. E femeie liberă. Nu vrea să se mărite cu tine. Bulibașa a râneit urât, arătându-și dinții de aur. Nu e treaba ta ce vrea ea, române. Taxu, Lazar, mi-a promis 1000 acum 3 ani, înainte să moară. Am plătit bani grei pe ea, am dat cai și aur. E a mea prin legea noastră. Tudor a clătinat din cap. Nu ai niciun drept. Nu e vită de vânzare, e om. Ea alege cu cine stă. Bulibașa a făcut un pas mai aproape, s-a lăsat spre Tudor. A vorbit mai încet, dar mai periculos, șuierând vorbele. Ascultă, române. Nu vreau scandal cu voi. Dă-mi fata și plec. Dacă nu mi-o dai, o să iasă rău. Foarte rău pentru tine. Tudor s-a uitat drept în ochii lui și n-a clipit, deși inima îi bătea să-i spargă pieptul. N-o dau. Bulibașa a tăcut o clipă, surprins de curajul pădurarului, apoi a dat din cap a amenințare. S-a întors la oamenii lui și a zis ceva pe țigănește. Ascuțit. Ăia l-au înconjurat pe Tudor, gata să sară pe el. Atunci, Nea Grigore, brigadierul, a făcut un pas în față, cu ranga în mână. Băi, Bulibașă, aici ești în pădure, la locul amenajat pentru tăiatul de lemne, nu ești la tine în șatră să faci legea cu pumnul. Aici se muncește. Bulibașa s-a uitat peste umăr la el, disprețuitor. Nu te băga, moșule, că nu e treaba ta. Îți rupem oasele. Dar Nea Grigore nu s-a dat înapoi. Și lângă el au venit imediat și ceilalți tăietori. Erau vreo 15 bărbați, toți cu topoare și cu țapine în mâini, oameni tari ca piatra. Nu ziceau nimic, dar s-au așezat zid lângă Tudor. Bulibașa s-a uitat la ei, a văzut că sunt mulți și uniți. A râneit strâmb. Sunteți uniți? Bravo vouă! Dar asta nu vă ajută la nesfârșit. O găsesc eu pe fată, azi sau mâine tot o iau. Nu scăpați de mine. S-a întors și a plecat cu oamenii lui,
înjurând. Tăietorii s-au uitat după ei până au dispărut în pădure. Nea Grigore a venit la Tudor și l-a bătut pe umăr. Ține-te tare, Munteanu. Suntem cu tine. Cât suntem noi aici, la muncă, nu se atinge de tine nici dracul. Tudor a dat din cap mulțumire, dar știa că treaba nu e bună deloc. Aici, cu oamenii, era ferit. Dar acasă? Zamfira era singură în casă toată ziua. Bulibașa putea să se ducă peste ea oricând. Seara, Tudor a fugit acasă mai devreme ca de obicei, cu sufletul la gură. A intrat în casă gâfâind. Zamfira cosea la fereastră, liniștită. Când l-a văzut așa speriat, a zâmbit, dar zâmbetul i-a pierit repede. Ce e? Ai venit de vreme azi. S-a întâmplat ceva? Tudor a luat-o în brațe strâns, de parcă voia să o ascundă în el. A fost Bulibașa la muncă. Te căuta. M-a găsit. A cerut să te dau. Zamfira s-a făcut galbenă la față ca ceara. Și ce i-ai zis? I-am zis că nu te dau, nici mort. Zamfira s-a lipit de el și a început să tremure ca varga. Tudor, ăsta e om periculos. Te omoară. Poate e mai bine să plec? Să fug undeva departe, să nu te bag în mormânt? Tudor a scuturat din cap hotărât. Nu pleci nicăieri. Te găsește oriunde. Au oameni peste tot, se anunță între ei. Nu, rămâi aici. Te apăr eu. Cum? Că el are mulți oameni. Tudor s-a gândit repede. Te mut în pădure, la locul amenajat pentru tăiatul de lemne. Acolo e o cabană mare unde stă brigadierul. Vorbesc cu nea Grigore. O să stai acolo ziua, cât lucrăm noi. Ești cu noi, nu se atinge nimeni de tine, că suntem mulți. Și noaptea vin și eu acolo și dormim acolo. Zamfira a dat din cap, cu lacrimi în ochi. Bine. Cum zici tu? A doua zi, Tudor a vorbit cu nea Grigore. Ăla a fost de acord imediat, om dintr-o bucată. Adu-o, mă, încoace. E loc destul. Să facă și ea o mâncare la oameni, că ne-am săturat de conserve și pâine uscată. Zamfira s-a mutat la cabana din pădure. Ziua stătea acolo, gătea pentru toată echipa. Nea Grigore o lăuda, oamenii o lăudau și ei. Munteanu, ai găsit o comoară, nu o muiere. Și frumoasă, și gospodină. Ne-ai pus pe picioare cu mâncarea asta. Tudor tăcea și zâmbea pe sub mustață, îi creștea inima în el de mândrie. Noaptea, Tudor venea la cabană și dormeau acolo, pe priciuri de lemn. Zamfira se strângea în brațele lui și îi șoptea la ureche. Mulțumesc că nu m-ai dat. Credeam că o să te sperii de el și o să mă dai, că așa fac toți, le e frică de Bulibașă. Tudor o mângâia pe părul lung și negru. Nu m-am speriat. Nu te dau la nimeni, cât o avea zile. Așa a trecut o lună. Bulibașa nu s-a mai arătat. Tudor a început să creadă că a scăpat, că s-a lăsat păgubaș țiganul și și-a văzut de drum. Dar s-a înșelat amarnic. Bulibașa doar pândea momentul. La sfârșitul lui septembrie, într-o noapte fără lună, ușa cabanei a fost spartă cu o lovitură puternică de picior. Au năvălit peste ei 5 țigani, cu bâte și cu cuțite în mâini. Tudor dormea, s-a trezit de la zgomot, a sărit în picioare gata de luptă, dar l-au pus jos imediat, erau prea mulți. Zamfira a început să țipe de groază. Au înșfăcat-o de păr și au tras-o spre ușă. Tudor se zbătea sub ei, urla, lăsați-o! Lăsați-o, nenorociților! Unul dintre țigani, Iancu, fratele Zamfirei, s-a aplecat peste Tudor, cu ochii triști, și i-a zis încet, iartă-mă, române. E ordinul lui Bulibașa. Nu a uitat. Și i-a dat una cu mânerul cuțitului în cap, drept în tâmplă. Tudor a căzut lat, n-a mai știut de el. S-a trezit dimineața. Îl durea capul de-i crăpa, avea sânge uscat pe față și pe haine. S-a ridicat greu, amețit. Cabana era goală. Liniște de mormânt. Zamfira nu era. A ieșit afară clătinându-se. Muncitorii începuseră deja treaba, când l-au văzut așa plin de sânge, au aruncat sculele și au alergat la el. Munteanu, ce s-a întâmplat? A strigat nea Grigore, speriat. Tudor l-a apucat de haine, disperat. Au luat-o. Azi noapte. Bulibașa a luat-o. Nea Grigore s-a încruntat. Unde au dus-o?
La șatră, cred. Unde stau ei? În vale, la câmpie. Măi omule, nu te duce acolo singur. Îs mulți, sunt înarmații, te taie bucăți și te aruncă la câini. Tudor nici nu l-a auzit. Nici nu vedea pe unde merge de furie. A fugit spre casa lui, a scos de sub podea pușca de vânătoare a lui taicăsu, o carabină veche ZB, a luat o mână de cartușe, le-a băgat în buzunar și a plecat. A ieșit la șosea, a oprit o mașină care căra lemne și s-a dus direct spre locul unde știa că e tabăra țiganilor. Era ora 10:30 când a ajuns pe dealul de deasupra șatrei. Se vedeau căruțele, corturile, fumul de la focuri. Tudor a coborât dealul cu pușca în mână. Avea o privire de om care nu mai are nimic de pierdut pe lumea asta. Când Tudor a coborât în vale, câinii din șatră au simțit străinul și au început să latre de se auzea până în satul vecin. Țiganii au ieșit din corturi și din căruțe, unii cu lopeți, alții cu mâinile goale, și s-au strâns ciopor. Când au văzut pușca în mâna lui Tudor, s-au oprit și au făcut un pas înapoi, șușotind între ei. E nebunul ăla de pădurar. A strigat unul. A venit după ea. Tudor mergea drept, nu se uita nici în stânga, nici în dreapta. Ajuns în mijlocul taberei, s-a oprit. Ieși afară, stănescule! A strigat el cu o voce groasă, care a acoperit lătratul câinilor. Ieși afară dacă ești bărbat. Dintr-un cort mare, colorat, a ieșit Bulibașa. Își punea pe el haina, calm, de parcă se ducea la plimbare. Când l-a văzut pe Tudor, a zâmbit strâmb. Ai venit să mori, române? Ești singur aici. Am venit după nevasta mea. Dă-i drumul și nu moare nimeni. Tudor a ridicat pușca. Țiganii din jur au tresărit, dar Bulibașa n-a clipit. A făcut 2 pași în față, cu pieptul dezgolit. Trage, mă! Trage dacă ai sânge în tine. Dar să știi că dacă tragi, ai mei te rup în bucăți înainte să apuci să încarci a doua oară. Tudor știa că are dreptate. Erau 30 de bărbați în jur. Un foc trăgea, poate îl lua pe Bulibașa, dar pe urmă l omorau și pe el, și Zamfira rămânea singură. Nu vreau să te omor, a zis Tudor printre dinți. Vreau fata. Bulibașa s-a uitat la el lung, măsurându-le din cap până în picioare. A văzut că omul nu glumește, că e gata să moară acolo. Și, într-un fel, i-a plăcut curajul lui. Îmi place de tine, pădurarule. Ai inimă, nu glumă. Hai să facem un târg, ca bărbații. Fără arme, fără puști, că astea-s pentru fricoși. Parte în parte. Bulibașa și-a scuipat în palme. Ne batem. Cu pumnii goi. Dacă mă pui jos, iei fata și pleci, și nimeni nu se atinge de tine. Îți dau cuvântul meu de țigan. Dacă te bat eu, pleci de aici târâș și nu te mai întorci niciodată. Și uiți de fată. Tudor s-a gândit o secundă. Era singura șansă să plece amândoi vii de acolo. A lăsat pușca jos, în iarbă. S-a făcut. Țiganii au făcut cerc mare în jurul lor. Se auzeau strigăte, pariuri, toți țineau cu Bulibașa. Bulibașa și-a dat jos haina. Era bătrân, dar vânjos, avea brațe groase cât piciorul unui om normal și un piept ca un butoi. Se vedea că s-a bătut la viața lui. Tudor și-a dat jos geaca groasă de pădurar. Rămăsese în cămașă. Era mai slab decât țiganul, dar era noduros, numai fibră și muști de la topor. Lupta a început brusc. Bulibașa s-a repezit ca un taur, lovind puternic cu pumnul drept. Tudor s-a ferit, dar nu destul de repede. Pumnul l-a șters pe ureche. A simțit că îi ia foc capul. Bulibașa lovea greu, ca un baros. Tudor încasa. O lovitură în coastă l-a făcut să-și piardă aerul. Alta număr l-a aruncat 2 pași înapoi. Țiganii urlau de bucurie. Dă-i, Bulibașă! Rupe-le! Tudor simțea gust de sânge în gură. Bulibașa era puternic și știa bătaie. Dar Tudor avea ceva ce țiganul nu mai avea. Era obișnuit cu munca grea, de dimineața până seara. Avea suflu. După vreo 5 minute, Bulibașa a început să gâfâie. Lovea mai rar, mai încet. Tudor a simțit momentul. Când Bulibașa a ridicat brațul să lovească, Tudor s-a aplecat și i-a dat un pumn scurt, direct în ficat. S-a auzit o bufnitură surdă.
Bulibașa s-a învinețit la față și s-a îndoit de mijloc. Tudor nu l-a lăsat. I-a mai dat una în bărbie, de jos în sus, cum lovești cu toporul la rădăcină. Bulibașa s-a clătinat, a dat ochii peste cap și a căzut lat în praf, ca un sac de cartofi. S-a făcut liniște mormânt. Nimeni nu mai zicea nimic. Tudor stătea deasupra lui, cu pumnii strânși, plin de praf și de sânge, gâfâind. Putea să-l mai lovească, să-l termine, dar s-a oprit. S-a dat înapoi. Bulibașa a tușit, a scuipat sânge și s-a ridicat greu, într-un cot. S-a uitat la Tudor cu un fel de respect. Ești dracu gol, române, a zis el gâfâind. M-ai dovedit. S-a ridicat în picioare, clătinându-se, și s-a șters la gură. S-a uitat la oamenii lui care stăteau cu gurile căscate. Aduceți fata! A poruncit el. Am zis o vorbă, o țin. Dintr-un cort au scos-o pe Zamfira. Plângea, avea mâinile legate. Când l-a văzut pe Tudor în picioare și pe Bulibașa plin de praf, nu i-a venit să creadă. I-au tăiat funiile. Ea a alergat la Tudor și s-a aruncat la pieptul lui, plângând în hohote. Tudor! Tudor! Credeam că te omoară. Tudor a strâns-o în brațe, a mângâiat-o pe spate. Gata, fată! Gata! Mergem acasă! Tudor și-a luat pușca de jos, a pus-o pe umăr și a luat-o pe Zamfira de mână. Au trecut printre țigani. Nimeni nu le-a mai zic nimic. Iancu, fratele Zamfirei, stătea mai la o parte, cu capul în pământ de rușine. Zamfira s-a uitat la el o clipă, tristă, apoi a întors capul și a plecat. Au ieșit din tabără și au urcat dealul, ținându-se de mână, până au ajuns la șosea. Din ziua aia, viața lor s-a schimbat. Nu le-a mai fost frică. Bulibașa s-a ținut de cuvânt și nu i-a mai căutat niciodată. Ba chiar se auzise prin sat că le povestea altora. Pădurarul ăla e singurul om care m-a bătut cinstit. Să-l lăsați în pace. Tudor și Zamfira s-au întors în casa lor. În primăvara lui 1979, Tudor a luat-o pe Zamfira și s-au dus la oraș. A umblat Tudor, a dat niște damigene de vin și niște bani pe unde trebuie, și i-a făcut Zamfirei buletin. Pe urmă s-au dus la primărie și s-au cununat civil. Zamfira avea acum nume de doamnă, Zamfira Munteanu. Au făcut o masă mică acasă. Au venit Nea Grigore și câțiva colegi de la muncă. Au băut un vin, au râs, au cântat. Zamfira era fericită, radia ca soarele. Au trăit împreună ani buni și frumoși. Tudor a ieșit la pensie în anul 1987, la 55 de ani, că avea grupă grea de muncă. Au ținut gospodăria împreună. O vacă, porci, grădină mare. Zamfira s-a dovedit femeie strașnică, muncea cot la cot cu el. Nu au avut copii, că Tudor era bătrân și Zamfira zicea că îi ajunge Tudor, că el e tot sufletul ei. În anul 1991, într-o seară de toamnă, s-au trezit cu cineva la poartă. Era Iancu, fratele Zamfirei. Era nespălat, amărât, îmbătrânit. Sora mea, a zis el plângând. Bulibașa a murit de inimă acum 2 ani. Șatra s-a spart, fiecare a plecat unde a văzut cu ochii. Eu n-am unde să mă duc. Iartă-mă! Tudor a vrut să-l gonească, că nu uitase lovitura aia în cap, dar Zamfira l-a prins de mână. E sângele meu, Tudor. Și Tudor, om bun, l-a primit. Iancu a rămas cu ei. A fost sluga lor credincioasă până a murit. Muncea în curte, avea grijă de animale și îi era recunoscător lui Tudor că i-a dat o bucată de pâine. Tudor Munteanu a trăit până în anul 2005. Avea 73 de ani. S-a stins într-o noapte de iarnă, în somn, fără durere. Inima lui mare, care bătuse pentru pădure și pentru Zamfira, s-a oprit. Zamfira l-a plâns mult. I-a făcut înmormântare creștinească, cu preot, cu tot satul, că lumea îi respecta acum. L-a îngropat lângă Elena, prima nevastă, așa cum a cerut Tudor. Zamfira a mai trăit singură încă 15 ani. A murit în anul 2020, la 66 de ani. A cerut să fie pusă în același loc. Azi, dacă mergi în cimitirul din satul ăla de munte, găsești un mormânt frumos, îngrijit. Pe crucea de piatră scrie simplu:
Aici odihnește Tudor Munteanu și soția sa Zamfira. Iubirea lor a învins totul. Bătrânii din sat încă mai povestesc la nepoți, la gura sobei, povestea pădurarului care s-a bătut cu pumnii goi cu un bulibașă, ca să-și salveze dragostea. Și spun că așa iubire nu prea se mai găsește în ziua de azi. Împărtășiți-vă comentariile sub acest video și, dacă nu vă este dificil, nu uitați să dați un like, precum și să vă abonați la canal, cei care mă urmăresc permanent, dar nu sunt abonați. Vă mulțumesc tuturor celor ce sunteți alături și susțineți dezvoltarea acestui canal. Voi posta content nou în continuare. Vă doresc o zi bună!